Salutare, dragi prieteni, și iată-ne din nou pe canalul meu de YouTube, așa cum v-am obișnuit de fiecare dată. Mulți dintre voi m-ați întrebat în secțiunea comentarii cum păstrez șunca după afumare. Se poate vedea aici. Avem șunca afumată, cu carne nu se pune problema, șoriciul moale. Aici avem un vas, o casoletă mai mare. Treaba asta în felul următor. Se pune pat de sare, sare gronjoasă, nu iodată, pe fundul vasului. După care așezăm bucată cu bucată. Facem în așa fel să o încadrăm. După ce am așezat primul rând, dați din nou sare. Sarea menține umiditatea și ține șoriciul proaspăt și totodată dă un gust nemaipomenit șunculiței noastre. Ideal ar fi cu șoriciul în jos. Acum eu am pus în toate modurile și nu s-a întâmplat nimic. Nimic grav, să zic așa. Calitatea este aceeași. Mulți dintre voi o țineți pe la congelator. Congelatorul usucă, se întărește șoriciul. Eu o mai țin și în hârtie din aceea de sac sau în hârtie de copt. Dar este mult mai indicat să o puneți așa la păstrare. Șunculița noastră înainte de afumare a mai stat odată la sare. Câteva zile. Eu folosesc saramură. Jardel se aude pe fundal. Cum mă vede prin curte, mă cheamă la el. Având o mică paranteză. Deci cam așa, oameni buni, se procedează. Este cea mai simplă metodă, cea mai eficientă, gustoasă. A, uita ce avem aici. Kaiser curat, Kaiser cu șorici. Și aici la fel. Probabil o să fiți, o să puneți întrebări de genul: domne, dar în momentul în care consum această șuncă, nu-i sărată? Nu este sărată. Imediat vă explic și cum se procedează când o să o scoateți pentru consum. Urmează să punem capacul, dar nu înainte de a vă explica și cum se consumă, da? Deci, o scoateți la depozitat,
Sarea noastră se scutură, curată, se poate răzui foarte ușor cu un cuțit. Se folosește la fiecare masă, vara mai ales, cu ceapă roșie, cu roșie, o bucată de brânză și așa mai departe. Știți voi despre ce vorbesc. Să aducem și capacul. Capacul se închide ermetic frumos, se depozitează într-un loc răcoros, în pivniță, în beciuri, în cămară și așa mai departe. Cam asta a fost și cu acest video, oameni buni. Cam așa arată ea din toate părțile. Până data viitoare, oameni buni, nu rămâne decât să vă salut. Dacă v-a plăcut și acest video, nu uitați să vă abonați, să dați un like, să distribuiți. Toate cele bune, Doamne ajută, multă sănătate!